mai înțelept azi decât ieri. Învățând înțelepciunea din cartea Proverbele lui Solomon. Uitarea și mersul mai departe sunt cea mai mare înțelepciune, spune Nietzsche. Luis Fernand Celin, în schimb, afirmă că cea mai mare înfrângere este uitarea. Cine are dreptate? Este uitarea prieten sau dușman? Haideți să ascultăm ce ne învață înțelepciunea astăzi. Sunt Alina Macarie, vă doresc audiție bună și cu folos. Proverbe, capitolul 3, versetele 1 și 2. Fiule, nu uita învățăturile mele și păstrează în inima ta sfaturile mele, căci ele îți vor lungi zilele și anii vieții tale și îți vor aduce multă pace. Am vorbit la începutul capitolului 2 despre importanța păstrării învățăturii și a sfaturilor sfinte într-o inimă curată pentru ca ele, bine păstrate, să aducă roadă la vremea potrivită. Dar această bună, sfântă și absolut necesară păstrare are un vechi și aprig dușman, uitarea. Versetul 1, citez, fiule, nu uita învățăturile mele. Astăzi vom aborda uitarea în postura ei de dușman al nostru și al lucrurilor pe care n-ar trebui să le uităm. Spun asta având în vedere faptul că uitarea are și partea ei bună în multe situații în viață. Dumnezeu ne-a creat cu capacitatea de a ține minte lucrurile care ne sunt necesare și tot cu capacitatea de a uita, de a șterge din memoria noastră lucrurile inutile, lucrurile care nu numai că nu ne trebuiesc, dar care ne devin cu timpul o povară grea și dăunătoare. Modul în care vom folosi această capacitate va pune în evidență cât am crescut în școala înțelepciunii. Ea, înțelepciunea, va vedea asupra noastră, arătându-ne ce să reținem și ce să uităm și ajutându-ne să facem asta cu consecvență și cu tot mai multă și mai vizibilă maturitate. Revenind la tema versetelor de azi, vom spune că uitarea, cu partea ei negativă, are drept cauză condiția noastră dobândită prin căderea în păcat. Pornind de la această realitate, suntem sau ne considerăm de cele mai multe ori motivați să ne scuzăm spunând simplu, vai, am uitat. E adevărat faptul că multe lucruri pe care le învățăm și care ne sunt necesare în viață, le uităm cu timpul. De aceea ne folosim de caietul de notițe, de cărți, de arhive, de aparatura foto, audio sau video și de toate oportunitățile actuale pentru stocare de date. Toate acestea, pentru că nu avem capacitatea de a reține în mintea noastră volumul uriaș de informații. Și totuși, sunt câteva lucruri în viață pe care nu avem voie să le uităm. Și înainte de orice lucru, nu trebuie să-L uităm pe Dumnezeu. Ne este adresată această poruncă în repetate rânduri. Citesc din Deuteronom, capitolul 6, cu 12. Vezi să nu uiți pe Domnul, care te-a scos din Egipt, din casa robiei. Deuteronom 8, cu 11. Vezi să nu uiți pe Domnul Dumnezeul tău, până acolo încât să nu păzești poruncile, rânduielile și legile Lui. Deuteronom 8, cu 14. Ia seama să nu ți se umfle inima de mândrie și să nu uiți pe Domnul Dumnezeul tău. Neuitarea lui Dumnezeu presupune implicit să nu uităm lucrările sau lucrurile care fac parte din experiențele divine pe care le-am trăit noi sau pe care le consemnează fie istoria biblică, fie experiența înaintașilor noștri. De asemenea, să nu uităm legământul nostru cu Dumnezeu și legământul Lui cu noi, legământ ce cuprinde în sine toate poruncile, învățăturile, rânduielile și promisiunile lui Dumnezeu pentru noi. Citez iarăși din aceeași carte, Deuteronom 4:9.
Numai ia seama asupra ta și veghează cu luarea minte asupra sufletului tău în toate zilele vieții tale, ca nu cumva să uiți lucrurile pe care ți le-au văzut ochii și să-ți iasă din inimă. Deuteronom 4:23. Vegheați asupra voastră, ca să nu dați uitării legământul pe care l-a încheiat cu voi Domnul Dumnezeul vostru. Acum, conștienți fiind de faptul că nu putem reține totul, este important să ne concentrăm pe ceea ce ar trebui să facem pentru a uita cât mai puțin sau pentru a ține minte cât mai mult. Avem pentru aceasta 4 leacuri foarte eficiente și foarte la îndemână: atenția, amintirea, repetiția și împlinirea. Să le luăm pe rând. Atenția. Pentru asta avem și în pedagogia biblică și în cea laică cel puțin 2 termeni sinonimi: luarea aminte și băgarea de seamă. Citez din Proverbe 6:6. Du-te la furnică, leneșule, uită-te cu băgare de seamă, adică cu atenție, la căile ei și înțelepțește-te. Eclesiastul 7:13. Uită-te cu băgare de seamă la lucrarea lui Dumnezeu. Romani 1:20. În adevăr, însușirile nevăzute ale lui, puterea lui veșnică și dumnezeirea lui se văd lămurit de la facerea lumii când te uiți cu atenție, cu băgare de seamă la ele în lucrurile făcute de el. Proverbe 24:32. M-am uitat bine și cu luare aminte și am tras învățătură din ce am văzut. Neemia 8:3. Tot poporul a fost cu luare aminte la citirea cărții legii, adică cu atenție. Evrei 12:3. Uitați-vă dar cu luare aminte la cel ce a suferit din partea păcătoșilor o împotrivire așa de mare față de sine. Și exemplele ar putea continua. Atenția este importantă atunci când ascultăm, atunci când privim ceva, când vorbim, când scriem, când întrebăm sau răspundem, atunci când călătorim sau când facem un popas. Mereu și mereu ni se cere atenție sporită. Dar, oricât am vrea să fim de atenți, tot pierdem din memorie multe lucruri. Atunci e necesară aducerea aminte. Nu toate amintirile sunt constructive. Pentru evreii din pustiu, amintirea mâncării din Egipt s-a dovedit a fi păguboasă. Sfânta Scriptură ne repetă însă frecvent: adu-ți aminte de Dumnezeu, de Domnul Iisus, de frați, de legământ, de porunci și promisiuni. Apoi, în tot acest exercițiu de neuitare, ne ajută foarte bine repetiția. Dacă potrivit versetelor de azi vrem să nu uităm învățăturile și să păstrăm sfaturile înțelepciunii pentru a ne se lungi zilele și pentru a ne bucura de o viață lungă și de o pace profundă, atunci citirea și repetarea zilnică a tuturor acestor cuvinte, a tuturor acestor sfaturi, este absolut necesară și benefică. Repetându-le iară și iară, ele ni se vor întipări în minte pentru totdeauna. Citesc din Deuteronom 6:6-9. Și poruncele acestea pe care ți le dau azi să le ai în inima ta, să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să-ți fie ca niște fruntari între ochi, să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Dar toate acestea, recunoaștem, își sporesc considerabil eficiența atunci când trăim ceea ce am învățat. Atunci când scopul atenției, al amintirii și al repetiției este împlinirea. Așadar, dragi prieteni, dacă doriți să trăiți o viață curată, plăcută lui Dumnezeu, conform învățăturilor și sfaturilor înțelepciunii, luați aminte, aduceți-vă aminte, repetați și împliniți ca să țineți minte. Doamne, ajută!
Ia seama asupra ta ca nu cumva să uiți. E atenționarea lui Dumnezeu. Sunt lucruri care trebuie neapărat uitate și lucruri care trebuie păstrate cu credincioșie. Prin urmare, modul în care vom folosi capacitatea de a uita va dovedi cât am crescut în școala înțelepciunii, ne-a spus pastorul Marin Pintilie. Tot domnia sa ne-a vorbit despre lucrurile concrete pe care le putem face, ca să împiedicăm uitarea să ne fie dușman. Așa că, dragul meu, concentrează-te cu toată atenția asupra ceea ce este important. Înregistrează, notează, pune la vedere, repetă, fă tot ce ține de tine ca să nu uiți. Și mai mult decât toate, pune în practică. Adu în ființă prin înfăptuire, trăiește și Dumnezeu să-ți dea putere în toate. Mai înțelept azi decât ieri. Învățând înțelepciunea din cartea Proverbele lui Solomon.